Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Vă așteptam aici cu drag și vă mulțumesc pentru fiecare vizionare, pentru fiecare mesaj pe care mi-l lăsați și pentru că sunteți aici cu mine. Eu sunt Meme și astăzi vă amintesc cât de minunați sunteți. Haideți să facem citirea pentru energia momentului prezent, pentru că acum este tot ce avem și tot ce contează. Mâine este alt acum, altă zi. Să vedem ce mesaje minunate aveți de primit și cum le putem folosi în favoarea noastră și cum le puteți folosi în favoarea voastră. Energia, da, este una colectivă. Noi suntem unici și originali, dar în esență suntem toți unul. Același suflet mare, desprins dintr-o conștiință infinită, unici și originali, cu perspective unice în viață. Mesajul pentru voi, dragii mei, astăzi este escapism. Să te reîntorci la tine. Poate fi și faptul că dorești să te ascunzi de lume, dar mai poate însemna și faptul că este nevoie să te întorci la tine, să îți dedici timp ție. Chiar înainte de filmare aveam așa niște planuri colosale să fac diverse activități și am rămas contemplând în canapea. Cred că jumătate de oră, 45 de minute, așa pur și simplu am stat și am contemplat și îmi veneau idei și respiram și mi-am oferit acest spațiu din respect pentru sufletul meu, mie. Asta vă sugerez și vouă să faceți pentru că este vindecător. Se întâmplă în momentul citirii un aspect favorabil astrologic între Soare și Neptun. Soarele este forța noastră vitală, eul nostru manifestat în planul fizic, iar Neptun este conștiința noastră înaltă, iubirea față de absolut, puterea noastră de a trece dincolo de planul material în cel subtil, puterea de a ne conecta cu sinele nostru superior, cu divinitatea și cu tot ceea ce este. Și atunci acest aspect ne poate duce către o zonă în care să dorim să evadăm, dar în sensul bun, cu o conotație pozitivă. Să luăm o pauză așa de la vâltoarea vieții. Leoaica. Ți-ai câștigat dreptul să fii cine ești. Aici spune că Leoaica și-a câștigat dreptul să poarte dungile specifice. Ți-ai câștigat dreptul să fii exact cine ești. Nu are nimeni absolut niciun drept să te judece. Foarte interesant. Această carte are cifra 13 aici, ca și moartea din tarot, respectiv o transformare este pe punctul de a se întâmpla în viața voastră și mai avem aici cifra 32 sau numărul 32, care este format dintr-un 3 și dintr-un 2, din energia eterică și naivitatea și puritatea copilului și energia feminină, care împreună fac 5 și 5-ul este cifra schimbării, este cifra celui care caută să exploreze, să înțeleagă și să ajungă la armonie. Poate 5 minute astăzi vor schimba ceva ce n-au reușit ultimele 5 luni. Cine știe? Și spațiu, care spune să nu ne fie frică să cântăm. Asta înseamnă că mulți dintre noi avem o traumă pe valoarea de sine, poate în copilărie vocea noastră nu a fost auzită sau poate avem ceva
de descărcat, de curățat de acolo din copilărie, de unde poate ne simțeam că nu suntem văzuți sau cine știe. Noi suntem o generație care a trecut prin multe și tocmai de aceea este bine pentru toți cei care mă ascultă și au copii să dedice timp și importanță, căci fiecare suflet merită asta. Avem aici numărul 43, acum vorbim despre o stabilitate, despre planul material și cel fizic aici, care înseamnă manifestare. Să nu-ți fie frică să spui ceea ce dorești, să nu-ți fie frică să visezi, pentru că nu știi niciodată ce devine realitate. Și avem aici cuvântul dimineață, un semn astrologic al peștilor și spune lumea te așteaptă. Mai poate fi tradus acest mesaj și prin lumea are nevoie de tine și din nou vedem aici simbolul lui Neptun, care este guvernatorul modern al peștilor, în egală măsură și Jupiter guvernează peștii în astrologia tradițională, iar Jupiter acum se îndreaptă grăbit către a reintra din nou în berbec care înseamnă definiția sinelui. Este ca și când am avea parte de o resetare la nivel de sine și de încă o șansă care va ține și va dura 12 ani, să ne redefinim, să ne căutăm și să ne înțelegem, să ne reconstruim așa parte cu parte și bucată cu bucată pentru a fi fericiți, că ăsta-i sens, ăsta-i scop, asta vrea toată lumea. Asta vrea toată lumea, fericire și bucurie. Bun, mai avem aici un mesaj. Chiar un mesaj. Foarte interesant. Mesajele acestea pe care le-ați auzit astăzi sunt importante pentru voi. Știu că citirile mele sunt mai profunde. Poate unii dintre voi căutați să vedeți eu plus X egal iubire. Da, sunt realiste și etalările mele, însă eu abordez perspectiva citirilor prin voi, nu prin ceilalți. Unii dintre voi, posibil într-o dimineață să vă treziți cu un mesaj neașteptat sau posibil unii dintre voi într-o dimineață sau să vă treziți cumva că aveți dreptul la o opinie și este bine să folosiți acest drept al vostru. Unii dintre voi s-ar putea să refuzați să răspundeți cuiva, poate v-a provocat cineva, că de aceea avem aici simbolul leului. Unii dintre voi doriți, aveți o dorință foarte mare în sufletul vostru pentru care așteptați un răspuns și în fiecare dimineață verificați telefonul sau e-mailul să vedeți s-a întâmplat. Avem relațiile, planul material și planul emoțional sau sănătatea. Am folosit ca tarot aici, ca set oracol, pentru că am văzut că mă mai întrebați. Setul Believe in your own magic, crede în magia ta. Iar setul acesta de tarot este Teen Witch. Cine dorește mă poate întreba, răspund, sunt abordabilă și așa mai departe. Să vedem. La relații. Avem pajul de monede, 9 de bâte și luna. V-ați săturat de confuzie, dragilor, și o voi lua așa. Pentru cei singuri, v-ați săturat de așteptare, v-ați săturat să faceți totul de unul singur, să duceți niște lupte inutile, să fiți doar voi acolo pentru voi, să vă treziți singuri, să petreceți timp singuri și așa mai departe. Aici cu pajul de monede văd că puteți avea o interacțiune cu cineva care
într-o fază incipientă a discuției să pară așa ușor mai morocănos și care să vă, cum să vă spun, facă să nu înțelegeți nimic din ceea ce vrea să spună. Puteți să întâlniți pe cineva sau deja ați întâlnit pe cineva, dar care nu este neapărat idealul vostru de partener sau parteneră. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, atunci aici există niște neclarități în privința responsabilităților voastre de cuplu, în privința regulilor de funcționare interne, ca să spun așa, și trebuie să vă ancorați mai mult în realitate și să puneți mai mult accent pe organizarea treburilor astfel încât toată lumea să aibă drepturi egale în relație. Văd că unul dintre parteneri aici se interesează despre o amenajare sau despre o reamenajare. Iar pentru cei care sunteți despărțiți de persoana respectivă, aici este foarte multă confuzie și aici este ceva ce voi nu știți. Se întâmplă niște lucruri la nivel de univers, la nivel de plan subtil, care în acest moment vă fac pe voi să stați în această tensiune și în această nerăbdare și vă amplifică cumva dorința de a explora mai mult necunoscutul. Vă doriți și mai mult să aflați zilele acestea și mai mult să știți ce faceți, ce face omul la care voi vă gândiți și ce faceți voi în privința sa. Aici văd că lucrurile se vor stabili, că aveți puterea, dar că în egală măsură așteptați. Depindeți de ceva ce urmează să se întâmple, ceva ce încă nu s-a întâmplat, încă nu a apărut. Pentru cavalerul de monede, pajul de monede, pardon, avem 3 de cupe. Cineva vă trimite un mesaj care vă bucură. Pentru cei care nu mai știți nimic de o perioadă foarte lungă de timp de omul pe care voi îl iubiți. Un mesaj, o mică descoperire, o informație vă bucură. Aflați ceva. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, posibil să aveți așa o mică pauză de la activitățile zilnice și împreună cu partenerul să hotărâți să faceți ceva pentru voi și pentru sufletul vostru. Puteți inclusiv să vă luați o vacanță. Iar pentru cei care sunteți efectiv singuri, aveți un moment de bucurie. Vă întâmpină zilele acestea un mesaj, o invitație la o petrecere, la o masă, la o întrevedere cu prietenii și așa mai departe, unde cineva vă va stârni interesul. Avem 2 de monede. Unii dintre voi, pentru cei care sunteți în separare, vă întrebați ce anume reține persoana la care voi vă gândiți din a vă scrie, ce reținere are, ce reținere a avut în ceea ce vă privește. Pentru că văd aici pe cineva care a cântărit foarte mult opțiunile. Cifra 2 este aici foarte importantă. Este o amprentă puternică pe cifra 2. Văd că de la ultima conversație ați rămas și mai în ceață decât erați înainte. Și atunci stați și vă gândiți dacă cumva să vă anunțați prezența, să trimiteți un mesaj, să îi sunați sau nu. Din ce arată energia aici, eu vă spun, faceți fix ceea ce vă doriți, pentru că altfel veți rămâne cu regretul că nu ați făcut tot ceea ce ați putut. 7 de spade vorbește despre autosabotaj, 7 de spade vorbește despre posibil cineva m-a trădat pe mine, posibil situația a fost una necinstită.
Aici văd cu 7 de spade și cu luna ceva care nu a fost curat sau o interpretare greșită a faptelor reale. Mai clarific aici să vedem în profunzime ce s-ar fi putut întâmpla. Judecata. Cineva a judecat pe altcineva pe nedrept. S-a grăbit să judece pe cineva pe nedrept. Există într-adevăr posibilitatea ca aici să fi fost unii dintre voi implicați într-o poveste de trio amoros, dar nu s-au spus toate lucrurile. S-au omis părți importante din această discuție care încă trebuie aduse la lumină. Pajul de cupe. Nu s-a discutat tot. Aici văd o discuție. Văd pe cineva care vrea să discute. Văd pe cineva care vrea să-și ceară scuze, dar a rămas cumva împietrit. Nu ia niciun fel de acțiune. Există o teamă profundă aici pentru stabilitate, pentru control, pentru liniște. Cineva se teme că dacă ar mai exista încă o discuție și încă o discuție, aceasta nu ar face decât să perturbe mai mult lucrurile. Regina de monede spune că poate dacă mai asculta un pic sau poate dacă ai privi lucrurile și din punctul meu de vedere, s-ar face mai multă lumină în povestea aceasta. Și avem Marele Preot și din nou cifra 5. Pentru toți cei care sunt interesați de zona aceasta a relațiilor, fie că sunteți singuri, fie că sunteți într-un parteneriat, fie că sunteți în separare, apar niște schimbări care produc o nouă linie temporală, intrați pe un drum mai stabil sau în sfârșit se clarifică situațiile care până acum erau incerte. Iese adevărul la suprafață, avem și steaua aici. Vedeți? Avem steaua aici. Aici am 6 de spade întors, nu mai fuge nimeni, lucrurile se lămuresc. Trebuie doar să aveți curaj, să scoateți la lumină, iată, secretele. Se află niște secrete. Aflați un secret. Afli, dragă suflet, un secret și faci lumină în povestea asta și apoi cumva diminețile vor deveni mai ușoare, o plăcere. Avem regele de bâte aici, care este aceeași suită cu regele de monede, iertați-mă, care este aceeași suită cu regina de monede. Deci afli un adevăr care te mulțumește. Pe partea materială avem 7 de cupe, 7 de spade și regele de cupe. Aici văd că într-un colectiv la locul de muncă există foarte multă bârfă. Văd că s-ar putea să ai colegi neserioși, colegi care doar se fac că lucrează, poate fi așa o energie generală a locului, poate fi așa o energie generală a momentului, dar văd că tu vrei să realizezi lucrurile, să termini ceea ce ai de făcut și cumva se trage de timp. Văd o tragere de timp aici. Posibil să mai fie cineva care trage de timp în ceea ce te privește. Tu să dorești un rezultat, să dorești să obții o finalitate într-un proiect și cineva trage foarte tare de timp. Nu te poți baza pe o persoană de care ai nevoie pentru a duce la bun sfârșit activitatea ta. Mai văd aici că s-ar putea, dacă ai copii și așa mai departe, aceștia să nu să mintă, dar să omită așa adevărul în legătură cu banii, să ceară bani și să nu spună pentru ce, știți, de ale copilăriei. Posibil tu cumva să te simți așa obosit zilele acestea și să fii un visător cu ochii deschiși, să nu prea ai chef de muncă. Este ok, suntem oameni.
2 de cupe. Unii dintre voi aveți sufletul acolo la serviciu, cred că lucrați cu persoana pe care o iubiți și acest lucru vă împinge către o diplomație, nu puteți voi să vă manifestați așa ca acasă. Unii dintre voi aveți de făcut o alegere diplomată. Trebuie să dați dovadă de foarte multă diplomație și se repetă 7 de spade, pentru că sunteți implicați într-un fel de bârfă de discuție care nu vă aparține și din care este absolut necesar să ieșiți. Văd aici niște, nu trădări, minciuni, adevăruri omise, niște lucruri care nu sunt în regulă și atunci veți avea nevoie sau unii dintre voi vor trebui să spună adevărul, să relatați cuiva, poate unui șef sau un șef vă întreabă despre un coleg și voi să fiți nevoiți să spuneți adevărul. Ceva de genul acesta. Știu, ciudat, dar asta văd. Iar pe partea de stare emoțională avem nebunul 8 de cupe și 2 de cupe. Astăzi cumva posibil să vă fi trezit foarte determinați în urma unor vești pe care le-ați aflat, să luați, cum e aici, taurul de coarne, să porniți de la zero. Astăzi aveți multe planuri, avem și 2 de cupe aici care vorbește despre iubire. Gata, astăzi îi scriu, gata, astăzi îi spun tot ce am pe suflet, m-am săturat, situația asta trebuie să înceteze. 8 de cupe. Haideți să vedem ce încetează. Astăzi este cea mai bună zi să fac nu știu ce lucru, să termin cu discuțiile, cu anxietatea, gata, m-am hotărât de astăzi înainte, puncte. Și voi știți ce. De astăzi înainte aleg iubirea, de astăzi înainte mă fac bine și așa mai departe. 5 de monede. De astăzi înainte las în urma mea toată tristețea, toată durerea și mă îndrept către... Măi, da, au ieșit toate nefericirile tarotului aici. De astăzi înainte las în urma mea tot ce a fost rău și merg înainte către ceva mai bun. Și uitați că vine cavalerul de băte. Către cineva determinat. Dacă aici starea aceasta emoțională depinde de cineva, atunci văd că aveți în viața voastră pe cineva care vă găsește foarte atrăgător. S-ar putea unii dintre voi să vă fi îndrăgostit așa ușor de cineva și în sfârșit să închideți un capitol nefericit din viața voastră. Dacă sunteți, nu știu, bărbați, puteți avea în vizor o femeie foarte, foarte puternică, așa, un fel de Xena, prințesa războinică. Iar dacă sunteți doamne, atunci când se uită la voi acest personaj, o energie masculină, vă vede așa foarte atrăgătoare. Și soarele, da. De astăzi, hai să vedem ce iese. Mă arunc cumva în voia destinului pentru că avem soarele aici. Am un succes. Unii dintre voi, da, dați la o parte această durere. A fost aici o durere și în sfârșit puneți punctul pe I, pansați rana și mai mult decât atât o cicatrizați bine pentru ca ea să nu se mai deschidă. E foarte bine ce apare aici. Pentru problemele efectiv de sănătate fizică aici, văd că aveți niște îngrijorări atât din cauza banilor, cât și în legătură cu ceva, o veste care v-a dat ușor peste cap la nivel de sănătate, dar cu care doriți să luptați. Nu știu, cineva, poate din apropierea voastră, să fi primit un diagnostic din acesta mai complex și atunci
voi să vă oferiți ajutorul, chestii de genul acesta. Vă aștept în comentarii să-mi spuneți cu ce rezonați, pentru că știu ce simt aici. Ca energie generală, așa, avem palmierul, care vorbește despre stabilitate, siguranță, permanență, creștere, anduranță și flexibilitate. Sunteți foarte puternici în acest moment, aveți puterea să spuneți ceea ce vă doriți, aveți opțiunea de a lămuri o situație din trecutul vostru sau o situație cu cineva, că sunteți singuri, că sunteți într-o relație, că sunteți în separare. Aveți acum efectiv ocazia să spuneți ce aveți pe suflet și să transformați situația într-una pozitivă. Aici la serviciu aveți ocazia să stabilizați lucrurile, da? Să lămuriți conflictul. Văd bârfă aici. Iar la sănătate și la stare emoțională, așa, nimic nu vă doboară. Ce nu vă doboară vă întărește. Exact asta este aici ce văd. Ca semne astrologice avem așa, foarte puternic Taurul, foarte puternic Peștii, avem Scorpionul, avem Vărsătorul, avem Capricornul, Racul, Peștii foarte puternic și Fecioara și Săgetătorul. La partea de plan material avem Gemenii, Racul, Săgetătorul, Racul, Gemenii și Scorpionul. Iar la partea aceasta de stare emoțională avem foarte puternic Leul, avem Berbecul, Racul, foarte puternic, Taurul, Gemeni din nou, Peștii, Racul, Scorpionul. Bun. Talismanele. La partea de relație avem inițiala G, avem o pisicuță neagră și semnul Scorpionului. Aici este vorba despre o curățare. Intervine o schimbare care curăță și luptă cu fantomele trecutului, dar care va învinge. Este o frecvență aici care vă ajută să curățați trecutul și să aduceți în lumină subiecte tabune discutate până acum în sfârșit. Aici, la partea de plan material, v-am spus, e multă bârfă, multă ciripeală despre bani. Avem inițiala R și inițiala H. S-ar putea ca aici la planul material să fie o discuție în familie cu cineva cu care nu vă înțelegeți despre bani. Posibil moșteniri sau bani, pur și simplu bani. Și atunci lucrurile să se stabilizeze, să vă liniștiți că lucrurile se stabilizează. Multe discuții aici de la bani. Iar aici, la partea de sănătate, văd o finalitate, exact cum spuneam. Văd această rămășiță, curățați orice durere rămasă și priviți înainte către iubire, întotdeauna iubirea. Pentru unii dintre voi, cu părere de rău și din suflet o spun, văd aici o pierdere, da? Există și aici cartea care spune sunt în doliu și văd și aici o cruce. Sper să nu fie nimic de genul acesta. Poate vă gândiți la o pierdere, la cineva care nu mai este printre noi și doare. Aveți grijă la cum conduceți pentru cei care au permis auto, pentru că Marte e încă în Gemeni și face așa o grămadă de haos în trafic. Mare grijă aici. Bun. Să fiți bine, dragii mei. Să ne auzim sănătoși și data viitoare, cu multă iubire și cu sănătate. Vă doresc o zi minunată. Pa, pa!